And then he added, by this love, all men will know that you are my disciples. Și apoi a adăugat: prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți urmașii mei. Now, what did they have to do to obtain this love? Ce aveau de făcut pentru a obține această viață? Can you love Această dragoste. by saying, okay, I'm going to be loving now? Poți să iubești spunând: bine, acum am de gând să iubesc. Sometimes we've done that, Uneori am făcut aceasta and our success has been very limited. și succesul nostru a fost foarte limitat. Soon we find that we're not very loving at all. Și în curând aflăm că de fapt nu suntem prea iubitori. What they did is they simply obeyed Jesus on this one respect. Ce au făcut ei a fost să pur și simplu să se supună lui Isus în această privință. Jesus said, tarry in Jerusalem and wait until the power of the Spirit is in your lives. Isus le-a spus: rămâneți în Ierusalim și așteptați până puterea Duhului Sfânt este în viețile voastre. Pray, spend time together thinking about me. Rugați-vă, petreceți timp împreună gândindu-vă la mine. And it only took 10 days for those disciples to change, to see their hearts change completely. Și numai în 10 zile ei și-au văzut viețile schimbate complet. By the end of those 10 days, La sfârșitul acestor 10 zile, they were full of love for one another. erau plini de dragoste unul pentru celălalt. Amazing. Uimitor. Why? De ce? What made it happen? Ce a făcut să se întâmple acest lucru? Obviously, the power of God. Evident, puterea lui Dumnezeu. But what brought down the power of God? Dar ce a coborât puterea lui The Dumnezeu? fact that they chose to obey Jesus and what he said for them to do. Faptul că ei au ales să îl urmeze pe Isus, să se supună lui Isus în ceea ce le ceruse să facă. In the book The Acts of the Apostles by Ellen White, În Cartea Faptele Apostolilor de Ellen White, she says that after the descent of the Holy Spirit, the disciples were so filled with love for him ea spune că după coborârea Duhului Sfânt, ucenicii erau atât de umpluți de dragoste pentru el and they were so filled with love for others și erau atât de umpluți de dragoste pentru that ceilalți, hearts were melted by the words they spoke and the prayers they offered. încât inimi erau topite de cuvintele pe care le spuneau și de rugăciunile pe care le înălțau. Can you imagine people melting at your words? Vă puteți imagina cum oamenii se topesc la cuvintele voastre? She says that the result was that thousands were converted. Și Ellen White spune că rezultatul a fost că mii au fost convertiți. And the key was love. Și cheia era dragostea. The love of God in the heart. Dragostea lui Dumnezeu în inimă. That was the case with this man, Evan Roberts. Acesta a fost cazul și cu acest om, Evan Roberts. I'm a student of Christian revivals throughout the world. Eu studiez reînviorările creștine din întreaga lume. And the last great global revival took place in 1905. Și ultima mare reînviorare la nivel global a avut loc în 1905, That's a long time ago. cu multă vreme în urmă. And it began with a man that was in a theological institute just like you are. Și a început cu un om care era într-un institut teologic, la fel ca voi. He was 26 years old, Avea 26 de ani and he surrendered to God completely. și i s-a predat complet lui Dumnezeu. He gave his heart to God and asked God to bend him, to humble him. Și i-a predat inima lui Dumnezeu și a cerut lui Dumnezeu să îl îndoaie, să-l umilească. Să-l facă Then the cry of the revival was bend the church and save the world. Și strigătul acestei reînviorări a fost: apleacă crucea și salvează lumea. He decided it was time for him to share what God has done for him with his hometown. He decided it was time for him to share what God did for him in his hometown. Și a decis că era vremea să împărtășească cu lumea ceea ce Dumnezeu a făcut cu el.
And so he went to Lahore in Wales, Așa că a mers în orașul lui de origine and he asked the pastor, would you let me say a few words after prayer meeting on a Wednesday night? și a cerut pastorului, îmi dați voie să spun câteva cuvinte după întâlnirea de rugăciune de miercuri The seara? pastor was hesitant. Pastorul a ezitat. A young man, and he doesn't know what he's going to say. Un tânăr nu știe ce va spune. Actually, Evans had asked him if he could address the group that night directly. De fapt, Edward a cerut dacă poate să se adreseze grupului în mod direct, But the pastor says, no, we're going to be done, and if anybody wants to stay, then you can talk to them. și pastorul a spus, nu, vom termina întâi, vom încheia și după aceea, dacă cineva vrea să rămână, te poți adresa celor care vor rămâne. 26 people decided to stay, 26 de oameni s-au hotărât să rămână and his speech to them lasted about 4 minutes. și discursul lui a durat cam 4 minute. And basically appealed to surrender their hearts totally to God. Și în mare a făcut un apel la inima lor să-și predea inimile cu totul lui The Dumnezeu. amazing thing that is every one of those 26 people had a deep experience of surrender like never before, just after those 4 minutes. Ceea ce este uimitor este că toți acei 26 de oameni care au rămas au avut o experiență extraordinară a predării propriei persoane lui Dumnezeu imediat după acele 4 minute în care a vorbit. What made the difference? Ce a făcut diferența? He didn't say anything unusual or unheard of, Nu a spus nimic neobișnuit sau de care nu se mai auzise până acum. and he only spoke for about 4 minutes. Și a vorbit numai vreo 4 minute. But he spoke it in such a way that it was as if Christ himself was talking to them. Dar a vorbit într-un așa fel încât era ca și cum Hristos însuși le vorbea. That began the revival in Wales. Așa a început redeșteptarea în Wales. And it swept over Wales and then England and Scotland. Și s-a împrăștiat, s-a extins din țara Galilor, în Anglia, în Scoția. And then it went to Ireland, and then it went to the continent, Și apoi a mers în Irlanda, și apoi pe continent, to Holland, to Scandinavia, to Germany. în Olanda, în Scandinavia, în Germania. And then it went to South Africa, Și apoi a ajuns în Africa de and to Sud, Australia, și în Australia, and to the United States and Canada, și în Statele Unite, și în Canada, and then to Brazil and Chile, și în Brazilia, și în Chile, and then over to Korea and to China și apoi în Coreea, și în and China, India. și India. One man Un singur om started the whole thing. a pornit totul. A man full of love, Un om plin de dragoste, who had chosen to give himself completely over to God. care a ales să se predea cu totul lui Dumnezeu.